găsit la un tutorial. O să vă arăt cum să filmați fără ca să se miște camera pe tablet sau pe telefon. Vă duceți pe magazin Play. Dacă aveți Samsung, o să vă mie mi-arătă ceva. Asta că ăsta era jocul meu dinainte. M-am obișnuit cu nou telefon și nu știu așa ca să... Uite așa. Eu am deja aia care să filmez și aplicația care să filmez. Hai mă, încarcă-te odată. Uite, închid filmarea. Pun pauză pentru puțin. Bine, ne filmăm. Ați vă scrieți Mobizen. Deja. Sunt două. Și dacă nu vă merge asta decoder, o descărcați că aveți Samsung. Apoi, după ce ați instalat, descărcați această aplicație, că pentru asta va fi bună. După ce ați descărcat-o, intrați pe mobizenul ăsta și vă să vă arătă cineva. Unde scrie VL cu W.com, acolo trebuie să dați. Apoi, când vă apare o linie, trebuie să așteptați. Și dacă vreți să filmați, o să vă arăte. O să dați pe el. Dați pe el ca să vedeți asta de aici. Și apoi, gata. Vă apucați să filmați. Avem noi, acolo sus era aia de filmare și acum arătă, fiindcă vreau când vrei ca să încheiezi filmarea. Cam asta fac cu tutorialul ăsta. Sper că v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Dacă nu v-a plăcut, nu uitați să dați dislike și ne auzim data viitoare. Pa, pa!